Bună, dragilor! Bun venit din nou la rețete ayurvedice cu Tina. Astăzi am pregătit din nou o pâinică aurie ayurvedică pentru echilibru hormonal, pentru femei. Conține ou și cartofi de data asta. Aici este făina, deci 300 de grame de făină integrală de grâu sau mix de făină. Puteți să puneți și făină de năut dacă aveți. Condimentele sunt pregătite: turmeric, ghimbir pudră, am tăiat și niște mentă cu bazil, deci îmi scap acum, o să vă pun rețeta. Ce am mai pus? Am mai pus și chimen, deci turmeric pudră. Acolo am pregătit un cartof pe care l-am zdrobit și peste care l-am călit un pic, am călit 3 căței de usturoi și am zdrobit și pe ei cu cartoful și un ou. De ce? Pentru că am pus în făină, plus un pahar de apă și 15 grame de drojdie. Am pus în făină și făină de năut și ca să nu fie lipită, să nu se lipească, am adăugat, după cum am spus, am adăugat și un ou. Da? Deci făina este un amestec de făină integrală, cartof cu usturoi, da, pe care 3 căței de usturoi am călit într-o lingură de ghee, un purificat sau ulei simplu, și aici sunt condimentele. Deci din nou coriandru, fennel, turmeric, un pahar de apă caldă, da, 270 de mililitri, și am pus busuioc verde și mentă tăiat mărunt, da, sare de Himalaya. Am amestecat, aici e cartoful pe care l-am făcut cu usturoiul, l-am dat prin mașină ca să iasă ca o pastă, da, cu usturoiul care l-am călit. Asta este grădina mea, busuioc și mentă, și de fiecare dată pun în rețete, deci puteți să luați de la Lidl și să le plantați, sunt foarte bune, puteți să faceți și ceai din ele. Apoi am pregătit mașina de pâine, gorenie, cu care eu fac aceste rețete. Ați văzut și cum arată cuva. Am pus toate aceste ingrediente în cuvă, o să găsiți rețeta și ordinea lor, da? Deci nu le-am frământat înainte, le-am pus în cuvă, într-o anumită ordine, o să găsiți detaliile. Apoi am selectat culoarea care vreau să fie, deci culoarea fiind brown, pentru că îmi place să iasă mai bine făcută și cu crustă, și am selectat și programul, care de data asta a fost deci nu un program de pâine fără gluten, deși făinile care le-am pus sunt semi fără gluten, dar e semi-integral, da? Așa, și am selectat de la mașina gorenie programul numărul 4, care este quick și care durează scuze, deci n-a fost 4, a fost 6, și care durează aproape 3 ore. Deci mai departe mașina și-a făcut treaba. Eu pot să fac altceva între timp, pot să pictez, pot să citesc, pot să scriu cartea pe care o pregătesc de editură, și așa arată pâinica aurie pentru echilibru hormonal, și care conține și cartof, da? Deci are și cartof și ou și este un amestec de făină integrală cu făină de năut, ca să aibă mai puțin gluten. Deci nu este chiar total fără gluten. De aceea am și pus ou, ca să se lege, să fie și pufoasă. Și o să vedeți și cum arată, este foarte gustoasă, mie îmi place și merge foarte bine cu un hummus pe care îl prepar acum și o să las și rețeta în următorul video. Deci este delicioasă și foarte sănătoasă, pentru că conține condimente pentru echilibru hormonal și este bună și pentru diabet. Se vede, am pus cartof, se vede și cartoful. Și eu sper să vă placă, să o încercați. Dacă o încercați, scrieți și mie în comentarii cum a ieșit. Și asta este pâinica care e complet fără gluten. Rețeta este aceeași, doar că se înlocuiește făina cu făină fără gluten, și o să las și varianta cu făină fără gluten. Vedeți că nu este la fel de pufoasă ca cealaltă care are și făină integrală. Deci de alegere. Poftă bună!